Dragilor, bine ați venit la citirea energetică a acestei săptămâni. În cele ce urmează vom vedea pe ce este recomandat să ne punem atenția în această săptămână. Ca de fiecare dată, la o astfel de citire a oracolului, noi primim informații care ne pot ajuta să ne facem viața mai ușoară, mai frumoasă. Așadar, pentru această săptămână, cartea spune că eu eliberez tot ceea ce nu mai deservește. Asta înseamnă că am nevoie să privesc atașamentele mele, am nevoie să privesc conceptele sau blocajele sau poate pur și simplu rezistențele din interiorul meu care cândva mi-au fost utile. Sunt mecanisme cu care m-am obișnuit să trăiesc, dar astăzi ele mă încurcă. Totodată, atunci când vorbim despre atașamente, facem referire și la modalitatea prin care ne atașăm de cuvinte, de situații din trecut, poate avem o speță, poate avem o situație neplăcută, ce ne-a durut în acel moment, poate încă am rămas agățați de ea, iar această săptămână ne ajută și energia acestei săptămâni ne ajută să putem să ne eliberăm de aceste situații vechi din trecut, să ne trăim viața fără ele. Rămâi alături de noi, dă-ne un like, dă-ne subscribe și noi vom veni întotdeauna către tine cu cele mai interesante informații holistice. Urmărește și previziunile Feng Shui și caută-ne pe Instagram și pe TikTok.